naștele și mămăligală. Așa că s-a strântat. Cum să fac, bă, fraților? Toate alea au stricat. Ce faci, vecin? Hai, noroc, vecine. Uite cu clanța asta că au stricat-o de tot. Când a fost să vie comuniștii, v-a plăcut că era de toate. Acum că a venit ăștia la alții, nu vă mai convine. Iar încep, domnule, care mi-o vorbeam de acum 40 de ani, ce mă e cu acum? Așa faceți mereu, așa faceți mereu. Că înainte nu era bine, că acum nu era bine. Bă, dar vouă când vă e, mă, bine, numai când vă dă, ha? Dom'le, dar dumitale ți-e bine, că eu nu te văd prea bine. Hai, dom'le, dacă nu mă vezi bine, puneți ochelari. Ce să spun, dacă ți-e așa bine, de ce nu plătești, domnule, întreținerea la timp? Că tot e bine așa, ha? Hai, domnule, fii serios. Ia, sunt serios, ia, dă-te la o parte, ia, uite, ia, uite, ia, la... Dumneata ești la 4, da? Așa e, marinesc, ia, apă, ca întreținerea alea, 375, de ce nu plătești, domnule, la timp, dacă tot e așa bine? Cine? Eu, domnule? Da. Ia uite, domnule, aici, ia uite, Pascal, 480, 480, domnule, Georgescu, ia uite aici. Georgescu. 8000? 800. 800! 800, domnule! Dar ce face ăsta, domnule? Ăsta nu plătește deloc! Ăsta nu, ăsta are cheltuiel, nu știi că ăsta e ăla cu... Aoleu, ăsta e ăla cu... ăsta e ăla cu fufele, hă? Păi cum, păi mă, fiecare weekend vine alta, mă, fiecare weekend vine alta! De-aia după aia zice că n-are bar, că are cheltuiel, păi crezi și eu cum... E crezi și eu? Păi ia să fi fost de unei pe vremuri! Să fi fost om serios, însurat, cu familie, copii, plătea taxe, nu! Făcea chermeze pe banii administrației. Da, aici îți dau dreptate. Dar lasă că le pune guvernul taxe la tot, să le pune și la apă, cadă, dar și la fufele. Ia stai așa. Păi le pune, domnule, le pune, dar ne pune și nouă, domnule, dacă ne pune și nouă taxe din cauza lui. Lasă, hai să-ți arăt eu ce dă taxe, taxe. Fă mai mare un pic, că nu văd. Stai așa, că... Fă, domnule, mai mare, că nu văd, răbdare, că nu văd bine. Să încarcă, ce vrei. Să încarcă pe al dracu, s-a blocat. Hai, domne, lasă. Păi și când mă sună ea de la apă caldă, de ce nu se blochează, domne, că atunci nu se blochează. Hai, domne, lasă că știu. La taxe se pricepe cel mai bine guvernul ăsta al dumitale. Care al meu, ce eu l-am votat? Păi cine altcineva, eu? Păi nu știu, păi ăștia nu-i-a votat nimeni, dar eu și nu știu cum, dracu. Hai, domne, dracu, nu mai vrea deloc. Stai, domne, nu mă împinge. Ce anume vă interesează? Vă pot. Uite cu clanța asta că s-a stricat. Vă uitați pe telefon și ați scuturat telefonul. Ce vă interesează? Cu ce vă pot ajuta? Știam că domnul Georgescu stă la 4. Pe el îl căutați. Eu nu pe domnul Georgescu îl caut. Eu vă caut pe dumneavoastră. Păi noi? Poftim? Păi cum așa? Da, ați scuturat telefonul și am venit. Ce anume vă interesează? Despre taxe, legislație, impozite? Doamnă, domnișoară, noi nu v-am chemat. Noi, eu reparam clanță și a venit vecinul și stăteam și noi ca proștii și vorbeam că s-a scumpit una, că s-a scumpit alta. Dar dacă vreți la domnul Georgescu, așa, stai aici la 4. Alexandru Georgescu. Vârsta 41 de ani. Fost lucrător la jandarmerie. Actualmente pensionar. Nivel mediu de studii și nivel de trai. Are 4 conturi de Facebook și 3 de Instagram. Vă mai interesează și altceva? Noi vorbeam și noi despre domnul Georgescu, vecinul nostru drag. Da. Și... noi îl apreciem pe foarte el. Mult. Foarte mult. Ce apreciem noi la el cel mai mult? Sinceritatea. Da, domne, îi place femeile. Dar ce, parcă nouă nu ne place? E, poftim. Ai auzit? 4 conturi are. Care încă 3? În mărci? Eu-l reclam pe ăsta la administrație. Să plătească. Are 4 conturi. Să plătească. Plătească, domnule. Să plătească. Să plătească. Dar ce? Noi suntem mai proști? Ah, nerochiță că aici s-ar potrivi iubitei mele. De câți ani are iubita domnul? Eu sfat, fetiță, eu sfat de la tine. Pe mine care mă sună tot cartierul că eu sunt aia care dau sfaturi, auzi?